Zi orice. Ești un băiat foarte frumos, bun și vrei să mă înveți carte, dar nu pot eu să bag dintr-o dată. Așa? Așa? Mai zi? Trebuie să fiu foarte atentă și să înregistrez toate mișcările. Ca să le învăț bine, trebuie să mi le scrii și eu le urmăresc. Așa. Atât? Atât. Încă 5 secunde. 5 secunde. Îți mulțumesc că ești aproape de mine și că mă înveți. N-au din nou. Acum oprim ăsta.